Salta, bun, eu sunt Sam și aici face ceva nou pe canal. Aici facem Minecraft cu Lucky Block. Și în prima, Bob. Sau o stea. O stea. Sigur am să fac eu. Bă, măcar am o sabe. Care nu e diferită de Iron. Fuck. Mulțumesc. L-am pus două, mie asta îmi place, că am pus chiar două. N-am pus unul, am pus două eu. Șpung. Și acum. Diamant, normal. Am crezut că nu va mai exploda, era în gen... Papa explozie. Ce? Hai de sus să-l luăm, că ne facem ceva bun. Poate ne picăm ăla că e villager. Și mai aveam două care le-am luat acum. Ce? Ai funny, văd ce funny. Și vrei să te vezi că o să te mănânc și nu o să mai fi funny. Dăm aur. Aur. Diamant, mă, cum aur? Doamne, unde vezi tu aur? Făceam Bob! Sau un villager. Oh, Lucky! Bă, stai de diamante, rușine. Bă! Pe bune! Ăla, cum se numește? Ăla, Lucky... Ăla, alea de... Cum se numesc, mă? Alea de... Fucking... Gold? Parcă erau mai bune. De gold pe bune, dădea mai mult de mici, dar mă rog. Am stat și în al doi... Nu că nu s-a notat. Capa mine de frică. Ciu! Diamante? Perfectos! Hai și aur. Și emeralde, perfect. Aur. Nu ne chinuim pentru aur ăla, că 23 de diamante. Așa. Ia uite, deja. Ce, mă? Mi-a dat deja ăla. Ce? Nu mai trebuie ce sunt din ăla de la tine. Am așa, mă. Nu, mori! Du-te, nu. De unde dracu mi-a luat poison? Cred că o să mă... De fapt, stai că poison nu te omoară. Fătu-ți switch-ul, mătii, de unde a apărut? Pe bune, dacă îți dă un fulger într-un villager, se transformă în witch. The fuck? De unde să știu eu asta? Habar n-aveam. Deci dacă dă în cine... Ala foc pădurea. Du-te naibii de creeper. Mă, ce blaga am din vina asta, că-mi fac doar armură de diamond și pa. Și-am plecat de aici. Că clar o să mor fără armura asta. Dar merge așa fără armură. Sunt dead. Nu cred că o să pot să ne fac o dată de diamond. Sau pot, ia. Și era un diamond, o ia. Hai să îmbrac armura asta, că dacă mai... De fapt, trebuie să... Bă, e funny. Chiar că ești funny. Ia-te și un burta mea. Ce dracu s-a auzit? M-am căcat pe mine de frică. Dar nu! Îmi vreau să dau keep inventory. Măcar am spawn point. Și uite așa se întâmplă dacă ești pro și uiți să dai keep inventory true. Bine că mi-am să aminte să dau keep inventory true acum așa. Stai, nu. Vedeți la mine dacă sunt pro și uiți să dau keep inventory? Nu? Lasă-mă că filmează. Keep stați inventory. Ce așa? Goddammit, cum se scrie? Keep Păi, aici așa nu se scrie, să-mi bag picioarele.
Așa ar fi jutat să avem lopata aia. Mai bine o păstrăm. Am primit un aviz pentru un coleg și aș vrea să știu de unde îl pot ridica. Ați putea verifica dumneavoastră? Da. Da. La ce oră aveți programul? Corect. Așa. Să nu iau alea. Urmă. Bine că ești în lac. Mai fără. Bă, dacă te-am cum fac, o să fie alea. Nu, e... Bun și bun. Ca să spargi cu... Te bă, la ce? Da, vă rog la omorâs că vă zic eu ceva. Bă, voi nu vreți să plecați aici, lăsați-mă, naibii să fac afecești. Deci naibii nu mă lasă. Bă, nu fugi, mai lasă-mi villagerul. Nu știu, vă în gură de porci. Unde e villagerul? Da, scuze, bă. Tot degeaba am întâlnit. Gata. M-am uitat pe ăla. N-am nevoie. N-am nevoie. Și mai stăm 10 ore numai ca să aruncăm asta, deci... Hai să mergem în altă parte. Locul ăsta e infestat de din alea. Să lângă apă, că în caz de vine un creeper, în apă l-aruncăm. Băi, e la Hipoșan. Asta nu țin. Asta o țin în caz de vină. Wow. Nu arăște. Nu ce repede sparge. Nu ar trebui cărțile. Dacă stau să mă gândesc, nu mai trebuie. Așa. Nu dau mai încolo de alea, că... Da. Nu, că să nu pierd. Așa, bun. Păi ce să le păstrăm mai acolo? Nu, da, de aur. Da, nu interesează what the fuck. Oule, măi, oule. De ce? Noi trebuie să te spawnezi tu, Bob. Un zombie gigantic care are viață infinită. Sau nu chiar infinită. Lucky și... bă... Mi-a dus noroc. Cred că trebuia să o las în viață. Cred. Hai, temele, am explodat. Să nu pierzi Lucky Potion, nu că am nebunit. Nu vreau să am asta. Iar blue. Unde am Lucky, bă, la cările? 35 dintre ele. Și celălalt stack unde e? Mi-am pierdut și pickaxe. Da, mai ești tuneric, mă. Și întuneric, văd ce-o bine de tot. Mi-am pierdut alea. Dar mi-am pierdut lopata.